Dacă credeți că bateria ține la nesfârșit, să știți că vă înșelați, bateria are o limită și s-a pus punct intervenției respective. Acum, dacă mai sunteți online și încercați să mă mai dibuiți pe undeva, telefonul meu nu mai merge, dar poate că ne putem conecta și în partea asta. În orice caz, merge camera. Măcar ca să încheiem dezbaterea începută, deci să articulăm așa o încheiere împreună, sau o continuare și o încheiere împreună. Aștept ca să mai crească numărul, pentru că încă suntem un pic mai departe de numărul pe care l-am lăsat data trecută. În orice caz, camera merge foarte bine aici. Deci, dacă ne gândim la acel cogito ergo sum, deci cuget, deci exist, Arhimandrinus Sofronie dă un răspuns genial. Aș spune că un răspuns genial pentru toată problematica simțirii conștiinței umane. În sensul că el spune iubesc, deci exist. Este un răspuns fascinant pe care îl dă lui Descartes, da? Dacă nu mă înșel asupra filozofului, da? Dar este un răspuns fascinant pe care îl dă lumii pentru că pune ca temelie a conștiinței propriei noastre existențe, temelia numărul unu este faptul că ajungem să iubim. Ori a iubi înseamnă participare în celălalt. Deci când vorbim de o inteligență emoțională, practic noi vorbim de faptul că drăguț, dubito, ergo cogito, cogito, ergo sum. Nu sur, sum, da? Mulțumesc pentru completare. Sigur că acum, vedeți, modernii sunt foarte pasionați de aspectul ăsta dubitativ, da? Deci ei, ca să se asigure că trăiesc, trebuie să fie în dubii. Însă vedeți că problematica aceasta a cunoașterii prin punere la încercare prin dubiu, este o problematică, îndrăznesc să spun, mai curând a omului căzut decât a omului în conștiință, în comuniune cu Dumnezeu. Pentru că Adam, în clipa când începe să pună la îndoială cuvântul lui Dumnezeu, să găsește alternative de a pune problema, acolo încep, de fapt, de ce are ideea asta să pună la îndoială cuvântul lui Dumnezeu? Pentru că până atunci comuniunea desăvârșită este că el are încredere în Părintele care îi spune întotdeauna adevărul, că părintele e în adevăr și copilul, prin ascultare, el e întotdeauna în adevăr. Dar are posibilitatea aceasta, să spunem, adamică, transferată întregului neam omenesc, să se și îndoiască de cuvântul lui Dumnezeu. E, științele prin excelență oferă o cunoaștere care se îndoiește de certitudinea rezultatelor. Tot timpul, prin faptul că mă îndoiesc, mă pun în lucrarea de a certifica continuu și de a valida continuu. Cunoașterea duhovnicească e cunoaștere prin ascultare. Omul din neascultare a căzut. Prin ascultare se ridică. Deci a trăi învierea duhovnicească înseamnă a te proiecta cu încredere de copil către Dumnezeu, știind că din partea lui Dumnezeu nu poate veni decât adevăr. Însă suntem într-o lume unde sigur că suferim toate influențele acestea, tot bruiajul acesta, tot zgomotul acesta care interferează cu mesajul, cu cuvântul venit din partea lui Dumnezeu. Deci, toate lucrurile astea noi le trăim la ordinea zilei. Și atunci, ce trebuie să facem noi? Păi trebuie să construim duhovnicia în noi, adică trebuie să construim acel canal de comunicare cu Dumnezeu, astfel încât să fim în viul acesta lăuntric, astfel încât să primim până la încredințările cele mai adânci că Dumnezeu este, că ne simte, că ne vede, că îl trăim. Spuneam și altădată, e ca în timpul prohibiției americane, știți? Acolo, ca să se ferească, deci consumau băuturi, pe furiș. Dar cum făceau? Erau niște localuri unde era o oglindă, știți? Și ăștia treceau în spatele oglinzii, ei vedeau din partea aia tot, vedeau cine ar putea intra în local, dar cei din afară nu puteau vedea că aici se ascundeau ăștia și consumau. Cam așa se vede și în raport cu Dumnezeu. Deci din partea lui Dumnezeu e transparența totală, din partea omului poate să ducă până la opacitatea totală. Și pe măsură ce omul e mai duhovnicesc, de la prin ghicitură, se ajunge să aibă o adevărată transparență în a-L vedea pe Dumnezeu. Era impresionant că unul din sfinții aceștia contemporani spune că o contempla pe mama lui în rai, la o vârstă cam la 30 de ani și că încă din această viață, un ucenic direct al lui Gheron Iosif putea să se încredințeze de faptul că mama lui era în rai. Care este limita ascultării? Eu nu aș pune limite ascultării. Ascultarea este, din punctul meu de vedere, nelimitată. Dar ce înseamnă ascultare limitată sau nelimitată? Păi eu trebuie să mă duc către duhovnic. Duhovnicul nu este un ghicitor pentru mine. Duhovnicul pot să-l fac, așa spune Părintele Rafael Noica, și eu nu fac decât să preiau experiența altora mai adânci ca mine. Duhovnicul este un profet în măsura în care îl abordez pe duhovnic cu posibilitate, cu potențialitate de profet. Da? Deci, eu dacă mă duc la duhovnic și spun,
Părinte, vreau cuvânt din partea lui Dumnezeu pentru mine. Am nădejde că Dumnezeu vă va da cuvânt pentru mine cu putere dumnezeiască. Păi spune părinte Rafael Noica că fac din acel duhovnic încetul cu încetul profet. Nu fac eu, face Hristos pentru nădejdea mea de a primi cuvânt. Iar pun această paranteză, în Sfântul Munte era un părinte care nu găsea pe cineva cu care să sfătuiască. Și la un moment dat găsește un lucrător, știți cum sunt lucrătorii în Sfântul Munte, și neavând pe nimeni, îi pune întrebarea părintelui respectiv și părintele îi răspunde. Și omul ăla se crucește, știți cum spunem noi, adică se minunea, spune, Doamne, nici din părinții cei mai adânci n-ar fi putut poate să-mi dea un cuvânt atât de adânc. De ce? Pentru că funcționează taina. Taina aceasta a ascultării, dacă tu ceri cu încredințarea lăuntrică, vedeți, așa spune Mântuitorul, dacă crezi că eu pot să fac minunea aceea, minunea aceea, eu, Domnul, ți-o dau să se întâmple. Deci, părintele Constantin Coman, la un moment dat, veneau la el și spunea, părinte, vă rog, vreau să mă vindec, spuneți cuvânt de vindecare. Și spune el, spune, eu n-am avut curajul ăsta să spun așa, dar mi-am zis după aceea, dacă tu crezi că eu pot să dau un astfel cuvânt de vindecare, eu îți spun cuvântul de vindecare, pentru credința ta. Sigur că cuvântul care poate să-l primească este, cred, Doamne, ajută-ne credinței mele. Toți suntem la măsurile astea dubitative pentru câtva. Inclusiv duhovnicul. Nu ne repezim niciodată să spunem credința ta te-a mântuit sau fii vindecat acum. Dar vedeți, la oamenii aceștia duhovnicești care au avut atâta încredințare din partea lui Dumnezeu, Arhimandrit Sofronie, veneau oameni la el și spuneau, dați-mi, cred că puteți să faceți. Și la un moment dat, Arhimandrit Sofronie, vedeți, a explicat la un moment dat în volumele pe care le-a scris, la un moment dat a venit cineva și, practic, cumva îi spune, la un moment dat l-a făcut bine, l-a făcut bine, l-a ajutat. Dar boala s-a întors, cancerul respectiv, câțiva ani după și spunea la un moment dat părintele, din păcate Dumnezeu a operat, dar pentru că omul ăla nu a vrut cu adevărat să-și schimbe viața, s-a întâmplat că, de fapt, boala a revenit pentru că, de fapt, schimbarea vieții se cerea acolo. Boala e urmarea vieții defectuoase. Dacă își schimba viața, nu mai venea nici boala. Altul, nu s-a întâmplat nimic. Nu s-a întâmplat nimic. Deci nu s-a vindecat. Și părintele era cumva așa, cătrănit, dacă putem să spunem duhovnicește. Doamne, eu de fapt nu le-am promis. Eu nu v-am promis că vă vindec, dar mi-aș fi dorit foarte mult să se întâmple. Da, dar nu s-a întâmplat. Însă știți ce spunea omul ăla? Părinte, dar nu e nicio problemă. Nu e nicio problemă. Eu l-am simțit pe Dumnezeu. Am simțit că Dumnezeu e aici. Mie mi-ajunge, e tot. Și părintele atât de bucuros le spunea la predică. De fapt, asta a fost esențialul. De fapt, aici, de fapt, trebuia să ajungem. Că dacă omul simte pe Dumnezeu, deja a început totul. Altfel, se schimbă un suflet în veșnicie, se bulversează totul. Asta avea nevoie omul respectiv. Poate că și boala dispare după aceea. Dar vedeți, aia e partea a doua. Și Mântuitorul cum le spunea, du-te, ești vindecat, dar să nu mai repeți alea ca să nu ți fie și mai rău. Pentru că poate să existe și mai rău. Și în medicină există placebo. Bun, în medicină există placebo. Eu cred că în viața duhovnicească Dumnezeu lucrează la măsurile la care omul acela să primească maximul de folos duhovnicesc. Pentru că eu văd iubirea lui Dumnezeu de așa manieră încât exploatează toate faliile sistemului, în tot sistemul ăla contorsionat de a nu-L primi cumva pe Dumnezeu sau de a spune, las că știu eu cum trebuie să funcționez astfel încât nu te amesteca prea tare în viața mea. Dar el are cumva, chiar în blocajele lui, are cumva niște resorturi, cumva că dacă Dumnezeu le-ar mângâia așa, știți cum lucrează Dumnezeu câteodată, știți, gâzuța aia care primăvara așa are niște antenuțe așa și bate vântul și gâzuța aia prinde cumva adierea cea mai fină și adulmecă cumva în aer. Așa și Dumnezeu în finețea lui simte cumva sufletul și acolo unde ar părea pentru noi un fel de grosieritate, de brutalitate și așa mai departe, are Dumnezeu posibilitățile noastre, astea. Și le știe pe ale noastre lăuntric. E, în contextul acesta avem toată încredințarea să rugăm pe Dumnezeu ca cu finețea Lui să intervine într-un suflet în care ai zice că trebuie să dai cu lopata ca să se întâmple ceva. Și vedeți, câteodată cu sufletele așa funcționează. Vine familia și spune, părinte, cu tare, e blocat, nu știm ce să facem și așa mai departe. Ți-l aduce la tine de parcă tu poți, ce să spun, să-l intri în cazemata lui. Nu poți, nu e sigur. Însă câteodată Harul lui Dumnezeu lucrează de nu te aștepți. Odată printr-un cuvânt, printr-o privire, printr-un gând, printr-o nu știu ce, uf, dintr-o dată te trezești înăuntru. Înăuntru, calul troian, să spunem așa. Înăuntru. Și te descoperi că omul de fapt e aici, dar nu știi prea bine ce-ți faci înăuntru, că totul e foarte fin acolo. Părinte, sunt și eu în grup închis,
Testamentului Savatie Baștovoi, unde se vorbește despre creșterea copiilor în dragoste și nu după cărți. De ce nu după cărți? Dar cărțile manifestă dragostea postit și după cărțile manifestă și prin cărți. Frecvent se cere rugăciune pentru oameni bolnavi sau în cazuri deosebite. Cu totul de acord, orice grup poate să aibă vocația aceasta, că e pe WhatsApp, că e pe internet. Este minunat că se întâmplă. Eu însă uit numele lor. Primește rugăciunea și așa doar gândul acela, dar fără nume. Eu așa fac și eu. Așa fac și eu. Păi și eu uit numele. Sfântul Serafim de Sarov, când aprindea nu știu câte lumânări în filia lui, cu teancurile lumânării lui, spunea și pentru cutare, și pentru cutare, și pentru toți cei care. Ce spunem? Să știți că am avut o revelație apropo de pomenirea noastră. Noi tot cântăm veșnica pomenire. Pe care veșnică pomenire? Că noi nu suntem veșnici. Noi nu pomenim veșnic pe oamenii ăștia. Sau familiile noastre, ce să pomenească veșnic? Că și noi suntem foarte trecători. Noi cântăm veșnica pomenire în sensul că dă Doamne ca numele acesta din neam în neam să rămână veșnic. Nu, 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 asta e problema. Mi-a picat și mie fița în raport cu părintele meu din Sfântul Munte. Pentru că la un moment dat am vrut să-i spun, vă rog, să nu uitați de mine în veșnicie, dacă se poate. Și îmi pică și mie fița, păi, dar nu spune Mântuitorul că numele voastre sunt scrise în ceruri? Păi veșnica pomenire se referă la cum știe Dumnezeu de noi în veșnicie. Dacă Dumnezeu știe de noi, vor ști și oamenii, până la urmă, pentru că memoria lui Dumnezeu nu ascultă oamenii. Deci, de fapt, noi toată căutarea noastră este să știe întâi de toate Dumnezeu de noi. Dar haideți să vedem și în partea cealaltă ce se întâmplă. Ce se întâmplă? Păi cum mă întreabă Mântuitorul, cum te cheamă pe tine la acolo unde era omul posedat și discuta cu diavolul? Și spune legiune. Dar n-a început să spună nume. A început să spună că sunt mai mulți. Mai mulți, dar ia imaginați un conglomerat de entități care încetul cu încetul își pierd identitatea și sunt fără nume și funcționate că se abrutizează și pierd chipul personal încetul cu încetul. Și sunt un fel de mai mulți care funcționează, dar nu în sistemul de organism ai persoană, ci în sistemul de o amestecătură de și încetul cu încetul numele se uită. Deci față de numele voastre sunt scrise în ceruri, dacă numele acestea nu mai sunt scrise în ceruri, încetul cu încetul se pierde omul și, hai să spunem, individualitatea lui, dar nu e individualitatea, că e personalitatea lui. Vă dați seama că undeva spre diavol lucrurile se dărâmă în direcția aceasta și spre Hristos ne personalizăm. Acum, ca să închei periplul nostru din seara asta și să nu abandonez tema foarte tare, deci să înțelegem că în relația aceasta între duhovnicie și psihologie ne putem servi elemente psihologice pentru a ne înțelege mai bine starea noastră, de unde plecăm atunci când trebuie să lucreze duhovnicia în noi. Deci elementele acestea ne pot servi, dar nu pot înlocui duhovnicia. Și idealul ar fi ca psihologii la care apelăm să fie niște oameni întâlniți și ei într-o experiență duhovnicească, astfel încât prin intermediul științei psihologice să ne poată servi ceva care ne deschide cu deschidere teologică. Aș spune că aici folosim, avem efectul maxim. Dar mai sunt ultime întrebări, una, două întrebări, dacă mai există. Nu că m-aș grăbi, dar pur și simplu dacă mai există ceva acum tu, dacă nu, eu cel puțin în ceea ce vreau eu să prezint, o să vorbesc, însă vă garantez că tot ce v-am spus seara asta este construcția acestui moment. Dumneavoastră ați stârnit lucrul acesta în mine. Eu când am zis ecranul nostru, nu știam nimic din ce voi spune. Da? Să înțelegeți că noi funcționăm așa, că lucrurile se nasc împreună. Puteți explica puțin noțiunea de inconștient spiritual? Nu o pot explica, nu cunosc această noțiune, însă, în orice caz, dacă citiți un pic referințele, citiți Asceticul și Mistica părintelui Dumitru Stăniloae, veți constata că el vorbește nu atât de inconștient, cât el vorbește de subconștient și spune așa, față de psihologie, vedeți acolo, aveți niște raportări, dacă citiți deja la primele pagini, vă deschide către. El spune așa, domne, oamenii în știință vorbesc de un subconștient, unde sunt un fel de și un fel de vierme conștiințe, cumva lucrurile care nu sunt cele mai recomandabile din persoana noastră. Însă Părintele Stăniloae îndrăznește să spună față de viziunea psihologică ceva foarte interesant. El spune, domnule, există și o sfână a sfintelor în noi, adică un fel de supraconștient, adică un fel de cămară nobilă în noi cu care omul comunică cu Dumnezeu. E un altar, să spunem, al inimii. Și spune așa că la botez, diadoh al foticei, spune că altarul acesta este ocupat Dumnezeu pentru veșnicie odată cu botezul, petrecând se botez. Și că diavolul are acces în acest altar. Asta face diferența între un om botezat
om nebotezat. Deci în clipa când omul este botezat, are o posibilitate de umplere lăuntrică și o nouă posibilitate potențială, o posibilitate de a acționa în virtutea acestei umpleri lăuntrice pe care nu are omul botezat. Asta face toată diferența, pentru că diavolul nu mai poate lucra din interiorul cel mai adânc al omului către exterior, ci diavolul cumva acționează din exterior. Costa Mor adaugă că faptul că și psihanaliza vorbește supra eu, nu mă pricep, deci nu vreau să că știți, preoții pot să ajungă, din păcate, să ajungă să zică ne pricepem la toate astea. Nu mă pricep la asta, poate că zice, însă trebuie văzut, sunt avertizat de acum, că ceea ce numește știința prin anumite cuvinte și o anumită terminologie nu neapărat se lipește de ceea ce desemnează teologia. De altfel, acum nu că fac reclamă, dar uitați forma veche a dicționarului, o extrag direct din RAF, din Teologie Ortodoxă Știință, unde mi-am permis să fac o analiză. Vedeți că a apărut și dicționarul nou la Iași, forma nouă pe care n-aș putea să vă nimeresc atât de repede din raft, pentru că nu am sub ochi aici, dar credeți-mă pe cuvânt că există și o formă nouă, așa? Asta e de la Curtea Veche, însă a apărut unul la Doxologia. E, și aici analizez termenii din punct de vedere științific, din punct de vedere teologic și din punct de vedere teologic și științific, pentru că sunt termeni cu dublă specialitate. E, și aici trebuie văzut dacă termenii științifici ce încărcătură au în partea de știință, în partea de teologie. Omul poate comunica cu Dumnezeu în infraconștient, deja infra, nu știu să le explic, sau acesta este adâncul impersonal care se poate pierde. Eu când vorbesc de un adânc, da? Deci eu nu știu să folosesc noțiunile acestea, dar sunt precaut față de el. Deci trebuie să mergem să vedem științele respective ce spun despre ele, da? Și după aceea, din punct de vedere teologic, să vedem un pic care sunt noțiunile de la părinții aceștia care au plonjat în cunoașterea subconștientului, supraconștientului și așa mai departe, inconștientului, să vedem ce spun ei, să vedem dacă se potrivesc unele cu altele. Dar eu nu vorbesc de un adânc impersonal. Iertați-mă, vorbesc de un adânc personal, adică de un adânc în care se manifestă o plinătate sau cea mai mare plinătate a propriei mele persoane. În clipa când Hristos mă umple, mă umple nu ca să mă depersonalizeze, ci ca să devin mai tare eu însumi. Diavolul mă depersonalizează, pentru că devin doar biologia care se repetă în 7 miliarde de exemplare la ora actuală. Hristos mă umple de unicitatea propriei persoanei mele. Puteți spune ceva despre înșelăciune? Păi că nu suntem în adevăr, suntem în înșelăciune. Lucrurile sunt foarte simple. Adică, când nu sunt în Duhul adevărului, în Duhul Sfânt, sigur că mă pot înșela foarte tare, în sensul că opțiunile vieții mele duc spre alte căi și oriunde nu cultiv adevărul cu A mare în viața mea, mă duc spre înșelăciune. Deci înșelăciunea, atenție, însă deseori presupune și o intenționalitate, adică diavolul înșeală. Eu pot să fiu în greșeală, de exemplu. Ce pe noi nispită din ce izbăvește cel viclean. Părinte, într-adevăr, Dumnezeu ne mai încearcă așa, ne mai ispitește cumva. Iertați-mă, nu ne în sensul că cumva El ne trimite ispita să vedem, ia, fiii mei, oare cad, oare se frâng sub ochii mei? Niciun caz. Deci sensul cuvântului și în română și nu ne lăsa pe noi duși în ispită, ci ne izbăvește cel viclean. Adică dă-ne dacă cumva trebuie să fie aceste probe, dar nu voia mea, ci voia ta, da? Deci dacă trebuie să fie, trebuie să fie, dar nu să caut eu probele respective, că Dumnezeu mi-ajunge câte sunt, dar dacă cumva Dumnezeu le îngăduie, pentru că Dumnezeu să mi le dea de așa manieră încât discernământul duhovnicesc prin prezența lui Dumnezeu în mine să mă facă să supraviețuiesc acestor probe și să fac față duhovnicește prin ele, să mă formez prin ele. Dacă ai un om, de exemplu, un soldat și nu-l antrenezi și nu-l pui la luptă și nu-l pregătești pentru lupte și așa mai departe, vrei să-l trimiteți la război ca motolul să moară acolo la primele gloanțe? Deci toată zbaterea aceasta de încercare cu ajutorul lui Dumnezeu este să mă formeze, să fiu un luptător, să spun nu atunci când vine nu peste mine, adică când vin mizeriile peste mine. Deci înșelăciunea vine în general din partea diavolului. Înșelăciunea se rezolvă atunci când ești în Duhul lui Dumnezeu, pentru că mai ales prin spovedanie, când ești așa spunem la Psalmul 50, sunt în Duhul, Duh adevărat în noi, Duhul de viață, Duh. E, în Duhul acesta, dați probleme de transmisie? Nu, că la mine funcționează. Nu, la mine este în regulă. Deci, Duh, dacă suntem
Duhul lui Dumnezeu va, ne va lămuri, ne va descrie cumva înșelăciunile diavolului. Asta nu eu. O spune părintele Proclu, de exemplu, când întrebam ce să facem în clipa când vin asupra noastră. Nu spune, Duhul lui Dumnezeu îți descoperă care sunt diavolul și care nu sunt. Da? Întrebări mi se spune. N-am ce face, stați un pic, imediat. S-a dat drumul. Dacă cineva îmi dă semnal că se pare că s-a dat drumul și că e un pic mai bine, doar să-mi confirmați. Cineva scrie și îmi spune dacă este tot în regulă. Da, îmi vin semnale acum din partea noastră, dar n-a scris nimeni. Deci sper să nu se întrerupă pentru că am branșat prin cablu acum. Nu mai știu unde am rămas exact. Bun, dar mergem în orice caz spre încheiere, dincolo de problemele unele sau altele. Ceea ce ne interesează în tematica de astăzi este să înțelegem că ne putem servi de știință. Și eu sunt un om care exploatează relația asta între teologie și știință pentru că, mulțumesc că e bine, da? Sunt mai mulți care scriu că e bine, slavă Domnului că ne e bine. Noi putem să ne folosim de știință pentru a, dar cu un discernământ duhovnicesc. Aici este pledoaria mea. Deci să nu mergem pe probleme din acestea în sensul că resping numai că vine din partea științei. Ar fi chiar o prostie, pentru că, de fapt, foarte mult din știința azi ne poate servi, dar trebuie să avem un registru care nu se limitează doar la o viziune hrănită exclusiv din știință, pentru că știința nu poate să abordeze toată realitatea. Nu totul se rezolvă din punct de vedere științific ca și cunoaștere. Sunt lucruri care depășesc posibilitățile științei, posibilitățile de investigare. Uitați-vă la adâncul sufletului omenesc. Sigur că putem face știință la anumite măsuri, dar nu mai mult. Adică la un moment dat lucrurile se opresc. Mă opresc aici, vă mulțumesc pentru urmărire. Da? Deci funcționăm așa, în funcție de inspirația momentului, vedem. Nu ezitați să partajați lucrurile acestea dacă sunt de folos unora sau altora. Eu mă bucur pentru că văd după aceea, sunt ca la pescuit, știți? Eu vă pun aici online, dar după aceea văd că și alții intră și în felul acesta, cumva, cuvântul meu, până la urmă, deci eu cultiv, dar cuvântul se duce și în alte locuri și vă mărturisesc sincer că validează totul. Adică, decât să scriu articole, să-mi ia 3 ore să scriu ceva, prefer să intru online direct, nu știu ce voi spune, dar îmi stârniți dumneavoastră ceea ce trebuie. Și în felul acesta, practic, folosesc mai bine timpul, pentru că timpul investit este mai puțin și ating mult mai multă lume. Ne oprim aici, mulțumesc din suflet pentru toate și nu ezitați să provocați anumite teme. Deocamdată sunt la zi, deci cam tot ce mi-ați cerut am abordat. Deci, posibil acum să ne vedem mai curând săptămâna următoare sau nu știu când, în funcție de inspirația unora sau altora. Hristos a înviat tuturor și bucurie, o liturghie așa cu tot sporul mâine. Noi îl avem aici pe părintele Pantelimon de la Oașa. Poate că reușim și săptămâna viitoare poate vi-l pun un pic în direct așa să vă salute și să vă spună câteva cuvinte. Nu știu dacă reușim neapărat, dar nu e cu totul imposibil. Îl avem la mai multe conferințe aici și la o expoziție foto și ne bucurăm și mâine o să-mi fie un parohie la Cașan unde o să fie prima lui conferință. Hristos a înviat tuturor, Doamne ajută și bucurie!